Există o serie de motive pentru care arborii de magnolie ar putea să nu florească. Un motiv comun este că copacul este prea tânăr. În general, arborii de magnolie nu încep să florească până la vârsta de aproximativ 10 ani. Un alt motiv pentru care arborii de magnolie ar putea să nu florească este că nu se află în zonele adecvate de rezistență climatică. Copacii de magnolie trebuie să fie într-un climat suficient de cald pentru ca ei să înflorească. Dacă locuiți într-o zonă cu climat rece, magnolia ar putea să nu înflorească. Tăierea este o parte necesară a îngrijirii arborelui de magnolie. Cu toate acestea, dacă tăiați incorect, arborele poate împiedica înflorirea copacului. Când tăiați magnolia, asigurați-vă că îndepărtați numai ramurile moarte sau bolnave. Magnoliile depun muguri de flori la sfârșitul verii și toamna pentru înflorirea pentru anul următor, iar îndepărtarea ramurilor vii poate îndepărta florile. Copacii de magnolie sunt de asemenea susceptibili la deteriorarea rădăcinilor. Acest lucru poate fi cauzat de o serie de lucruri, inclusiv dăunători, boli sau drenaj slab. Dacă magnolia are rădăcini deteriorate, probabil nu va înflori. Îngrășământul este o altă parte importantă a îngrijirii arborului de magnolie. Cu toate acestea, dacă folosiți prea mult îngrășământ, acesta poate, de fapt, împiedica înflorirea copacului. Când fertilizați arborii de magnolie, asigurați-vă că urmați cu atenție instrucțiunile producătorului. Copacii de magnolie au nevoie de multă lumină solară pentru a înflori. Dacă nu primește suficientă lumină solară, s-ar putea să nu înflorească. Asigurați-vă că plantați magnolia într-o zonă în care este foarte mult soare. Arborii de magnolie au nevoie și de un pH corect al solului pentru a înflori. pH-ul ideal al solului pentru arborii de magnolie este între acid și neutru. Dacă solul este prea alcalin sau prea acid, s-ar putea să nu înflorească.